A sunat alarma astăzi în Ploiești. Între orele 11:00-11:30 s-a desfășurat un exercițiu de înștiințare, avertizare, alarmare publică, evacuare și intervenție. La 11 punct, prin sirenele de alarmare a populației, s-a transmis semnalul alarmă la dezastre, care se compune din 5 sunete a 16 secunde fiecare, cu pauză de 10 secunde între ele. Cum au reacționat oamenii? Normal că nu știu. E o alarmare. În caz de dezastru. Puțin ne pasă, pentru că îmi dau seama că sunt niște probe. Nu sunt probe. Te. E un exercițiu sau. Da, un fel de exercițiu, da. Normal. Da, știți ce aveți de făcut dacă auziți această sirenă? Mă uit în stânga, în dreapta, ce să fac? Să văd cum reacționează lumea. În principiu, da, dar n-aș putea să spun exact. Am mai auzit și am mai văzut astfel de probe. E bine să ne păstrăm calmul, să nu ne agităm așa ușor, să vedem despre ce-i vorba și să așteptăm, să vedem care e problema. Nu trebuie să ne pierdem cu firea. Asta e părerea mea. Acum, când ați auzit sirena, v-ați pus un semn de întrebare? Logic, firește, ca oricare muritor, dar nu m-am pierdut cu firea pentru că am zis, mai sau sunt probe, sau sunt exerciții în caz de catastrofe, în caz de accident, în caz de... Dacă război, era ceva. Dacă era ceva, nu știu. Ați auzit sirena? Da. Și ce înseamnă? O alarmă. Deci, pe vremuri, acum 60 de ani, era ALA, apărarea locală antirenă, se făcea la școală. Și de regulă, când se auzi sirenele, nu trebuie să mai circule nimeni. Așa era regula. Acum nu prea au reacționat ploieștenii. Probabil că nici nu știu despre ce e vorba. Știam despre ce e vorba, dar mă uitam că lumea totuși circulă. Adevărul este că nici n-a zis, nici la radio, nici la televizor, vedeți că are loc o alarmă. Da, când este să se întâmple, nu zice la radio sau la televizor nimeni. Da, nu vă faceți probleme, că și dacă se întâmplă, tot așa îi vedeți. În tot acest timp, în zona Gării de Nord, conform scenariului, s-a intervenit pentru limitarea și înlăturarea efectelor fenomenelor meteorologice periculoase, inundațiilor, poluărilor accidentale și incendiilor. Din punctul meu de vedere, așa care este, să zicem, un pic neprofesionist, pentru că nu sunt, sunt civil, da? Așteptăm raportul, dar la prima vedere se pare că totul a fost ok. Mai așteptăm raportul intern cu privire la acusticitatea semnalelor de alarmare. Părerea mea că a fost un exercițiu util, revin, așa cum am spus și mai devreme, ar trebui făcute anual și nu la 3 ani, pentru ca populația să fie obișnuită cu asemenea activități, să nu se sperie, să intre în panică și fiecare cetățean să știe exact ce are de făcut. Este vorba despre o activitate de un exercițiu de alarmare publică, activitate care are loc o dată la 3 ani, planificată de Inspectoratul pentru Situații de Urgență Prahova și executată de Comitetul Local pentru Situații de Urgență Ploiești. Așa cum am spus adinaori, activitatea este a dânșilor, noi doar îi îndrumăm, îi sprijinim în întocmirea concepției activității. Această activitate are drept scop principal antrenarea Comitetului Local pentru Situații de Urgență Ploiești. La orele 11:30, prin sirenele de alarmare a populației, s-a transmis semnalul încetarea alarmei, care se compune dintr-un sunet continuu de aceeași intensitate cu durată de 2 minute.